Dacă Prigojin parcă e în Sankt Petersburg, parcă e la Moscova, parcă e în Belarus, de Gerasimov și Surovikin n-a mai auzit și nu i-a mai văzut nimeni de 2 săptămâni. Oare ce s-a fi întâmplat cu băieții ăștia? Să fie și asta o fentă de la Kremlin? Frumoasă fentă! Să le fi fost prea cald, să fi încercat să zboare sau să fi băut ceaiul nepotrivit? Cine știe? Ziua 500 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au înregistrat câștiguri semnificative din punct de vedere tactic în zona Bahmut și au continuat operațiunile de contraofensivă în cel puțin 3 alte sectoare ale frontului pe data de 7 iulie. Imaginile geolocalizate publicate indică faptul că forțele ucrainene au realizat câștiguri semnificative din punct de vedere tactic lângă Yahidne, la 2 km nord de Bahmut. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au efectuat operațiuni ofensive la nord și la sud de Bahmut, iar comandantul forțelor terestre ucrainene, generalul colonel Oleksandr Sirski, a raportat că forțele ucrainene au stabilit controlul asupra pozițiilor pierdute anterior în zona Bahmutului. Purtătorul de cuvânt al statului major ucrainean, Andrei Kovalev, a raportat că forțele ucrainene au obținut de asemenea un succes parțial lângă Klishchiivka, la 7 km sud-vest de Bahmut. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în vestul regiunii Zaporojie și de-a lungul graniței administrative dintre regiunile Zaporojie și Donetsk. Ministerul rus al apărării și alte surse ruse au susținut că forțele ucrainene au desfășurat operațiuni ofensive în direcția Kremina, de-a lungul graniței Harkov, în oblastul Luhansk. Se pare că forțele ruse au angajat aproape în totalitate gruparea de forțe de est rusă în sudul Ucrainei, iar observatorul militar ucrainean Constantin Mașoveț a declarat pe 5 iulie că gruparea de forțe de est este compusă din armata a 5-a, armata combinată a 35-a, a 36-a și a 29-a combinate, toate din districtul militar de est. Institutul pentru Studiul Războiului nu poate confirma componența exactă a grupării de forțe de est, deși continuă să pară că această structură de comandă a direcției operaționale este în mare parte coextensivă cu districtul militar de est. Mașoveț a susținut că divizia a 127-a de puși motorizate, a 5-a combinată și brigada a 60 de puși motorizate operează de-a lungul graniței administrative dintre regiunile Zaporojie și Donetsk și că cealaltă unitate principală, a 57-a, brigadă de puși motorizați, operează la sud de Bahmut. Institutul pentru Studiul Războiului a observat divizia 127, a 5-a combinată și brigada 60 în zona de frontieră Zaporojie, în oblastul Donetsk, împreună cu afirmațiile anterioare ale Rusiei, conform cărora brigada 57 de pușcași motorizați a operat pe flancul sudic al Bahmutului. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mașoveț a declarat că brigada 38 de pușcași motorizați, a 35-a combinată, brigada 64 de pușcași motorizați și a 69-a separată de acoperire sunt desfășurate în vestul regiunii Zaporojie, iar brigada 37 de puși motorizate, 36 combinată și brigada a 5-a separată de tancuri sunt desfășurate la Novokali, din sud-estul Novokali, vestul regiunii Donetsk. Ce ne arată nouă asta? Asta ne arată că Rusia a rămas fără trupe de rezervă și că cifra de peste 200.000 de soldați pierduți de Rusia în Ucraina, cifră dată de ucraineni, foarte probabil este una reală. Desfășurarea aproape în totalitate a grupării de forțe de est a Rusiei, extinse pe linia frontului, în sudul Ucrainei, sugerează că apărarea rusă din sudul Ucrainei ar putea fi fragilă. Raportul lui Mașoveț sugerează că singura rezervă pe care armata rusă o menține în sudul Ucrainei este formată din elementele ale armatei 29 de arme combinate,
cea mai mică armată de arme combinate din Districtul Militar de Est, care are o singură brigadă de manevră, Brigada 36 de pușcași motorizați. Elemente ale brigăzii 36 de pușcași au participat la bătăliile de la Kiev la începutul anului 2022 și lângă Vuhledar la începutul anului 2023 și, prin urmare, sunt probabil degradate. Apărarea rusă din sudul Ucrainei, deși formidabilă, nu este de netrecut. Forțele ruse din sudul Ucrainei ar trebui probabil să se retragă pe poziții defensive, pregătite fără un sprijin semnificativ din partea rezervelor operaționale, dacă forțele ucrainene ar obține o descoperire operațională. Retragerea în contact este o sarcină militară extrem de dificilă și nu este clar că forțele ruse aflate în contact s-ar putea retrage cu succes din primele linii pe alte linii pregătite în ordine, mai ales dacă acele forțe și forțele din spatele lor, în eșalon, sunt uzate și fără susținere. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că forțele ucrainene fac probabil un efort treptat pentru a degrada sistematic puterea de lupta a Rusiei în sudul Ucrainei, în timp ce, crescând fragilitatea apărării rusești, o macină. Forțele ruse au efectuat o serie de lovituri cu rachete și drone împotriva zonelor din spatele frontului din Ucraina în perioada 6-7 iulie. Statul major ucrainean a raportat că apărarea antiaeriană ucraineană a doborât 12 din cele 18 drone Shahed și 7 din cele 11 rachete de croazieră calibr. Statul major ucrainean a raportat că forțele ruse au lansat drone din zonele din regiunea Krasnodar și că rachetele rusești au lovit orașul Iov, o instalație de infrastructură din orașul Zaporozhye și o clădire rezidențială din regiunea Cercaș. Reprezentantul permanent al Ucrainei la ONU a declarat că forțele ruse au lansat peste 1000 de drone iraniene Shahed împotriva Ucrainei din septembrie 2022. Multe dintre acestea asupra obiectivelor civile, ceea ce constituie o crimă de război. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.